Consumul de apă este foarte important, dar poate și mai important este modul în care ne hidratăm, mai ales când temperaturile ating valori caniculare, atenționează medicii. Clar trebuie să ne hidratăm, este cel mai important și mai important de atât este hidratarea în cantități mici. Nu bem niciodată un pahar de apă odată pentru că se elimină la fel de repede și nu ne hidratează. Bem apă cu guri mici. Ne punem un pahar lângă noi și timp de jumătate de oră bem acel pahar sau chiar o oră. De aceea, medicii ne recomandă să avem întotdeauna la îndemână o sticlă cu apă. Sucurile naturale de fructe sunt de asemenea binevenite în această perioadă. Să avem asupra noastră o sticluță cu apă și atunci când simțim nevoia, să putem să ne hidratăm, pentru că temperaturile acestea provoacă o dezhidratare accentuată și nu putem să facem altfel decât să consumăm cât mai multe lichide în cazul neexpunerii 1,52 litri, dar atunci când trecem printr-o zonă cu temperaturi ridicate, cantitatea de lichide consumate trebuie să fie mult mai mare. De asemenea, trebuie să consumăm sucuri naturale, fructe și zahăr proaspete, pentru că acestea conțin nu numai minerale, dar și vitamine. Specialiștii spun că nu există un standard în ceea ce privește cantitatea ideală de apă pe care trebuie să o consumăm, pentru că fiecare individ are nevoi diferite, însă orice organism are nevoie zilnic de minimum 1,5 litri de apă.